Și mi-am pus fotoliul pe canapea și nu mai am loc de făină până casă. Când mă uit la televizor, mă uit în stânga, făină. Deci cum a făina am în casă. Deci mă terorizează, eu stau într-o garsonieră așa mai mică pe... Stau cu făina și dorm cu făina în casă. Să înțelegeți? No. Dați-o la un magazin, mai sunt magazinele astea din cartier sau... A fost, domnule, dar nu vrea să-mi iei nimic, că s-o râs de mine, că nu-s normal, că mi-am cumpărat atâta făină. Dar nu-i vina dumneavoastră, dați seama, mai sunt oameni care s-au mai speriat. Vă salut și bine v-am găsit la un nou clip. Dacă făina și drojdea a devenit așa de prețioasă în ultimul timp, am să caut pe OLX diferite produse și am să le ofer oamenilor aceste alimente în locul banilor. Hai să vedem cum vor reacționa oamenii când o să zic că le dau câteva sute de kg de făină în loc de bani, adică în loc de câteva sute de lei. Hai că sunt foarte curios. Hai să începem clipul. Aici avem un telefon cu care o să sunăm și o să-l punem pe speaker ca să se audă. Și sună. Sună. Alo, bună ziua, în legătură cu anunțul de pe OLX cu Samsung Galaxy A5 din 2017, mai e valabil? Este valabil, da? Acum sunt plecat, sunt la muncă și e valabil. Am înțeles, și care ar fi ultimul preț? Un tutupel numai la el, că am toate la el, că nu telefon, n-am folosit câteva zile, o săptămână am folosit. Am toată garanția tot la el. Am înțeles, dumneavoastră sunteți român sau că mi se pare accentul mai diferit? Nu, ungur. Am înțeles, fain, da. foarte fain. Ok, domnul. Bine, deci ultimul preț ar fi 600 de lei, nu? Da, 3 milioane, da, că am toată garanția la el, tot. Am înțeles, bun, ok, atunci, eu aș vrea să vă propun o mică afacere, pentru că eu... știți cum a fost perioada asta cu pandemia, toată lumea a cumpărat făină și drojdie mai mult. Eu mi-am cumpărat cam vreo 40 de saci de kg de făină, câte 50 de kg fiecare. Și nu știu, și am și foarte multă drojdie. Și nu ați dori să vă dau în schimb făină și drojdie? Nu. Eu nu sunt așa ceva, nu sunt eu... Deci am foarte multă făină în casă. Deci am o cameră plină de făină și de drojdie. Am crezut că vine sfârșitul lumii și am zis că hai să cumpăr, să nu mor de foame. Eu stau ținut, n-am părit, eu n-am, dai seama, eu nu sunt eu pâine, dai seama, nu sunt eu, știi cum e, nu fac cap. Ce zonă sunt? Am înțeles. Că vă dădeam mai multă, de gen vă dădeam vreo, nu știu, 600 de lei, câte kg de făină? Nu sunt eu pâine, sunt eu nu pe aia sunt eu, dai seama, eu nu fac pâine, eu mai mult mănânc la o catine, la utere, dai seama. Eu sunt, dai seama, nu fac capul, fac pâine, fac asta, eu mănânc la utere, dai. Am o catine care sunt pătit la pești. Am înțeles. Am văzut și eu că a venit făină prin magazin, am încercat eu am crezut că nu mai aduce nimeni făină și mi-am cumpărat foarte multă și am crezut că, acum scăp de ea, știi? Să scăp, că nu mai prea ai căutat, dacă îi pline magazinele de făină, știți cum a fost atunci, că toată lumea a cumpărat făină să aibă, Înțeles. Pot să bagi interes, asta e. Vă dădeam 12 saci de făină pe telefon. Nu sunt eu ăsta, domnul, că nu pe aia, eu nu pe aia fac pâine, nu fac mâncare, eu, nu fac capul, nu stau eu... Am înțeles. Bine, domnul, atunci, dacă nu doriți, atunci asta e. Asta e viața, nu se poate... Atunci 15 saci, vă dau 15 saci. N-am ce fac ăsta, domnul. N-am ce fac. Că nici eu nu mai am ce face, că ea și eu locuiesc singur și mi-am cumpărat foarte, foarte multă făină. Apoi n-am ce să fac, stau saci acolo în cameră. Efectiv mi-am pus o canapea, o fotoliu peste canapea ca să pot să-mi pun făina în cameră. Că n-am avut unde să o depozitez.
Nu prea sunt eu, dai seama, nu fac capul. Că vă aduceam eu acasă. Ce vrei pe ăsta, domnul, dacă eu nu fac pâine, fac eu mai mult mănânc la o catină. Adică eu nu fac așa ceva. Eu am... Am înțeles. Deci nu vreți nicicum. Nu. Nu vreți, așa e. Nu sunt eu ca o pâine toate, că că eu nu fac nimic, că eu stau țină, n-am părint, nu ăsta, dai, eu nu... Știi cum e? Am înțeles. Eu nu pe chef, dai, n-am cine face, cine, știi cum e? Am înțeles. Am înțeles, domnul, am înțeles. Da, bine atunci, bine, no, mi-am închis. Da, bine, hai, următoarea victimă. Am o victimă. Hai să vedem, următoarea victimă, să vedem. Asta a fost un telefon. Hai să căutăm o piesă de calculator sau ceva, să zic o placă video, hai. Placă video, hai să vedem. O placă video GeForce GTX 1080X OC. Hai ceva mai mic un pic, să nu fie așa scump. Placă video Sapphire Radeon RX 580. Hai, o luăm asta. Așa. Deci, placă video Sapphire Radeon RX 580 8GB GDDR5 Special Edition în garan, adică în garanție. No, are tot felul de chestii, bla bla bla. Asta e undeva la 600 de lei. Da, bine. Hai să mai încercăm. Poate scăpăm cumva de făină. Alo, bună ziua, în legătură cu anunțul de pe OLX cu placă video Radeon RX 580. Anunțul mai e valabil? Care 580? De 4 GB? De 8 GB. Avem și de 8 GB, da. Am înțeles. Și care ar fi ultimul preț? Nu, noi suntem magazin. Cred că ai citit acolo, nu avem niciun ultimul preț. Am înțeles. Păi atunci pot să vă propun ceva, aveți un minut la dispoziție? Dacă îmi spuneți repede, da. Da, repede vă spun. Eu, deci știți cum e cu pandemia asta, înainte să vină valul ăsta. Știți cum a fost atunci când toată lumea și-a cumpărat făină, drojdie la greu. No, eu mi-am cumpărat 45 de saci de făină, câte 50 de kg fiecare și foarte multă drojdie. Nu ați dori să vă dau un schimb făină și drojdie pe schimbul plăcii? Făina și drojdie, domnul, la schimb, că noi nu lucrăm. Pare că m-am zis să suntem firmă. Eu ce zic la patron, că îi dau făină și drojdie? Nu se poate așa ceva. Păi mă gândesc că facem afaceri, no, vă dau mai mult decât... Nu, deci haideți să încheiem discuția asta cu făina și cu drojdie. Am înțeles. Da, bine, domnul, atunci, ce să zic? Bună, Mulțumesc, la fel, sănătate! Apă de parfum la 250 de lei. Hai să vedem. Original primit cadou, bla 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 bla, na bun. Alo, da? Alo, bună ziua, am văzut că aveți apă de parfum la 250 de lei. Obre Rubis. Anunțul mai e valabil? Da, e valabil, l-am actualizat acum câteva minute. Am înțeles. Și aș vrea să vă propun, adică să vă întreb de fapt care ar fi ultimul preț? Prima dată. Asta este. Deci ăsta, numai în jos nu lăsați, Da, așa-i? nu, a fost 350. Am înțeles. Puțin inițial. Am înțeles. Deci știți cum a fost, vreau să vă propun o mică afacere, dacă vă interesează. Durează un minut. Vă ascult. Să vă explic. Deci, știți cum a fost faza cu, înainte de pandemia asta, că toată lumea, adică la începutul, toată lumea a început să cumpere făină, drojdie și zahăr și ulei și de astea. Bă, eu mi-am cumpărat 45 de saci de făină, a câte 50 de kg fiecare și nu știu câte pachete de alea de drojdie. Nu ați dori în schimb, făină și drojdie, vă dau 12 saci de făină. Că n-am ce face cu ei, domnule, că stau acolo în camera pe că să încerc să cumpăr cât pot și eu cu ei măcar. Eu vă cred, dar poate e cineva care chiar îi folosește, știți? Da, poate, dar nu sunt eu. Momentan am și eu ceva rezerve și am și părinți la țară în apropiere, deci nu, momentan nu m-ar interesa doar banii, îmi pare rău. Am înțeles, că eu am acolo în cameră, mi-am pus fotoliul peste canapea și nu mai pot să umblu pe cameră de făină. Și frigiderul de jumătate numai cu drojdie, nu mai vreau să fac un pic de loc acolo, că mi-e... Eu vă cred, dar nu prea am cum să vă ajut. Mă interesează doar banii. Vă înțeleg, domnule, vă înțeleg. No, bine atunci, bine, nu, nicio problemă, o zi bună, sănătate, sănătate. Hai. Am nu mai vreți, mă, niciunul drojdie și făină, până v-ați aruncat pe ele, mă. Hai că ne luăm un Fiat Stilo, mă, băiatule, cu 100 de lei.
Vedeți, membreți Fiat Stilo 1.9 JTD, 100 de lei, no, hai să vedem. Alo? Alo, bună ziua, legătură cu anunțul de pe OLX, vândeți membreți Fiat Stilo 1.9 JTD, mai e valabil? Da, este, spuneți. Care ar fi ultimul preț? Păi, spuneți-mi întâi ce vă interesează. Păi m-ar interesa toată mașina în sine, motor are? Păi, care dintre ele, că-s 3? Auci, eu am găsit numai una, adică Nu, păi, una așa mai... Răsfoiți paginile. Ce vă interesează la ea, ca să vă spun care dintre ele v-ar avantaja? Motorul. Deci, păi așa motor am, dar jos. Aveți dat jos, dar m-ar interesa și volan. Bun, haideți să vă spun. Deci una care merge motorul foarte bine pe ea, dar are decât turbina abulită, o dau cu 20 de milioane. Completă, pornește tot, puteți să mergeți cu ea, dar nu are acte, adică are acte de Germania. A, și în Germania nu s-a putut matricula. Am înțeles, și pot să fac acte la ea? Pot să fac tot? Dacă luați legătura cu proprietarul de la București, cred că da, este aia neagră. Aia cât în prima poză. Am înțeles, la 15 milioane, nu o lăsați. Nu, 20. Deci eu am dat 23 pe ea și o dau pentru că am prea multe și n-am ce să mai fac cu ea. Deci eu am luat după ea turbina. Am înțeles, am înțeles. Deci v-am spus, este completă, pornește, merge tot, mai puțin turbina. Am înțeles și pot să vă propun o afacere atunci. Spuneți. Deci, eu înainte să, adică când a început pandemia asta, eu mi-am cumpărat, știți cum... Dracu de pandemie, așa. Da, să vă zic, toată lumea și-a cumpărat făină, zahăr, ulei, bla bla bla, drojdie și de astea. Noi mi-am cumpărat, eu mi-am cumpărat 45 de saci de făină, a câte 50 de kilograme fiecare. Nu mă interesează schimburi, am magazin alimentar, nu mă interesează schimburi. A, deci nu vă interesează schimburi, că vă dădea mai mult decât trebuia, că eu nu am ce să fac, eu țin acolo în cameră, știți? Eu v-am înțeles, nici eu n-am ce să fac cu ea. Am magazin alimentar, Lido Gârbea de lângă mine, dita mai moara, deci dau pe un palet de 700 de kg de făină în jur de, nu știu cât să zic, 700-800 de lei. Am înțeles. Păi vă dau toate 45 de kg pe ea. Nu am ce să fac cu ea. Nu am ce să fac, ce să fac? Nici drojdie sau ulei? Nu am ce să fac cu ele. Am foarte multe, deci nu mai pot să umblu de ele în apartament. Nu am ce să fac cu ele. Că am văd că o băgat ăștia stop pe magazine, apoi nu mai, chiar nu mai am ce să fac. Să le iau eu, să le arunc? Aruncați-le dumneavoastră când o fi. A, nu să le aruncați. Mă gândeam că poate aveți, da, că am căutat oameni pe OLX, mă gândesc că poate, e ok, e sigilată, no, e bună, știți cum, eu nu... Eu vă cred, dar nu mă interesează, da? Dacă vă interesează schimb cu bani... Deci numai bani ați dori, așa-i? Schimb cu bani, atât. Nici zahăr nu doriți. Nici zahăr nu doresc. Ai de viața mea. No, bine domnul, bine, sănătate multă, sănătate. Bă, dar nu vrea nimeni făină și zahăr, mă, nu vrea nimeni, mă. Mă, încerc și eu să fac un schimb aici de făină și zahăr și nu vrea nimeni, mă. Ai de viața mea, mă, măcar pe o rotă de rezervă, oare, pot să dau? Ia, de Citroen. Fiat Citroen, hai să vedem, poate reușesc să dau 50 de kg de făină pe o rotă de rezervă. Hai să vedem, roată de rezervă Peugeot Fiat Citroen. Bun, hai să vedem, vând roată de rezervă cu anvelopă de vară, dimensiuni 215, 70, 15, bla bla bla. Alo, bună ziua, în legătură cu anunțul de pe OLX, roată rezervă Peugeot Fiat Citroen mai e valabil? Da. Și care ar fi ultimul preț? Nu știu, 2 milioane. 200 de lei? Auziți, da, un schimb nu v-ar interesa? Cu ce anume? Deci, să vă zic povestea de la început. Știți când a început pandemia asta, toată lumea cumpăra făină, zahăr, ulei, drojdie, bla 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 de astea. No, bun, eu am cumpărat foarte multă făină, mi-am cumpărat 45 de saci, a câte 50 de kilograme fiecare și un jumătate de palet de zahăr. Și ceva baxuri de ulei. Nu v-ar interesa? Bă, da, cum face schimb? Păi nu știu, câte kilograme de făină v-ar trebui sau cum facem? Că eu încerc să scăp de ea, deci domnule, e sigilată, e să... Deci saci acolo puși sigilați, cum i-am cumpărat din magazin, nu am umblat la ei, nici măcar nu-s desfăcuți, nu sunt acolo, deci eu nu mai am loc în cameră de ei. Mi-am pus fotoliu peste canapea, că nu mai puteam efectiv să deschid ușa de făină. Ca unde este din asta? Din Sălaj. Ce facem de la Hălaș până la județul Argeș? Păi, nu știu, o trimit pe curier sau știu eu.
Nu e ok, până curier. Păi nu știu, vedeți asta câte kilogram de zahăr și pune de zahăr de făină și pune zahărul, nu știu, până la 2 milioane. Păi, vă dau să zic 2 saci, nu, 3 saci de făină, a câte 50 de kilograme și vreo 10 kg de zahăr, e bine așa? E bine. E ok? Da, da. Da, bine, domnul. Bine, rămâne să vă răspund, să văd cum rezolv cu curierul. Da, primul om care am reușit să obțin ceva de pe făină și de pe zahăr. Hai, ce fericit tu. Bun. No, hai să vedem. Următorul. Bă, omul... Ce-o zis? Poate omul nu și-a făcut stoc. Bă, singurul om care cred că nu și-a făcut stoc de făină, zahăr și ulei. Și drojdie. Cred că ăla e singurul om din România. Hai zi dacă mai găsim încă unul. Alo, bună ziua! Bună ziua. Am observat că aveți ceva canapele de vânzare pe OLX. Anunțul mai e valabil? Da, mai sunt. Am înțeles. Și numai să vă povestesc care-i faza. Deci, înainte de a începe pandemia asta, eu mi-am cumpărat foarte, foarte multă făină, zahăr și ulei. Mi-am cumpărat vreo 45 de saci, câte 50 de kilograme fiecare. Și un jumătate de palet de zahăr, ulei destul de mult și nu ați dorit la schimb. Deci sunt neatinse acolo, proaspete. Eu vă cred, dar nu am ce face cu ele. Le țin acolo în cameră, degeaba. Eu vă cred. Și vă dau și mai mult decât ar trebui. Numai să mă scap de ele. Că am văzut că au apărut și prin magazine, apoi nu mai prea are rost să le țin. Că m-am temut că vine foamea și... Nu. Da, vă cred, dar nu am nici eu ce face. V-ați făcut și dumneavoastră stoc, mă gândesc, așa e? Am luat, am luat vreo 4 kg de făină și din 4 kg mai am 3, adică nu... Nu ați consumat așa mult. Da, nu. Mă gândeam că poate. Vă cred, mulțumesc, dar nu am ce face. Nici zahăr? Nu, dar zahărul, nu, că noi suntem familie mică și nu prea folosim nici cu zahăr. Deci nici zahăr, nici drojdie, așa e? Nici ulei? Îmi pare rău. Am ulei de la bunica, un de lemn de la bunica. Am și eu ulei de la bunica. Chiar l-am luat și eu 3 kg 2 litri și mi-ajunge. Noi nu prea consumăm. Și încă să mai găsesc, am vă dat seama. Am să găsesc eu, de-aia m-am speriat, că am crezut că bă, sigur vine foame, murim toți de foame. Și am zis că am umplut vreo 6 portbagaje de mașină, cu făină, numai cu făină. Și apoi am cărat, ne-a adus o grămadă de prieteni să mă ajute să căr făina sus și nu mai am ce face cu ea. Și am și plătit, Și mi-am pus fotoliul pe canapea și nu mai am loc de făină până în casă. Când mă uit la televizor, mă uit în stânga, făină. Deci numai făină am în casă. Deci mă terorizează, eu stau într-o garsonieră așa mai mică, stau cu făină și dorm cu făina în casă, înțelegeți? Dați-o la un magazin, mai sunt magazinele astea din cartier sau... A fost, domnule, dar nu vrea să-mi ia nimic, că s-o râs de mine, că nu-s normal, că mi-am cumpărat atâta făină. Dar nu-i vina dumneavoastră, vă dați seama, că mai sunt oameni care s-au mai speriat. Și soacră mi are la provizii. Deci dacă Dumnezeu să termini, mă duc la soacră mea, că și-au luat cuvuri de droji de aia de jumătate de kilă, cred că are vreo 10. Mă credeți că când intru în baie, am acolo în stânga numai ulei. Deci stau și pe WC și mă uit la ulei, că până am crezut că cade în cap odată de acolo, de pe dulap. Deci nu știu ce să mă fac, chiar nu știți pe cineva că-s disperat, deci chiar-s disperat că nu mai știu ce să fac cu ele. Nu vă cred, dar de unde sunteți? Nu sunteți din Iași? Nu, că-s din Sălaj, Noi aici în Sălaj așa facem, știți, când e foame, teapii ne luăm. Nu contează. Mai am prieteni pe acolo prin Sălaj, dacă am să aud vreodată pe vreo unul care e nevoie, eu să-l trimit la dumneavoastră. Ok, domnule. Nu, și vă dați seama că la magazinele mari, sau duceți-vă în piață. N-aveți piață acolo, târg. Păi mă duc în piață, dar știți care e problema? Mă e poliția după aia, că zice că nu am acte să vând. Da, nu să o vindeți, la piațari, mergeți acolo, domnule, am și eu asta, dă măcar jumătate din preț, asta e treaba să fac cu ea, că se țin acasă să strică. Măcar făina și cu celălalt. L-am sunat pe un domn, am vrut să dau pe canapea, o să că nu-mi dă canapea, o să că numai pe bani. Da, eu nu mai știu ce să fac. Așa, chiar disperat, jur. Sunt foarte disperat.
Nici în frigider, am cred că trebuie să scot toată drojdea din frigider, că am din aia la cuburi, știți, de aia mare. Da. Și strică, nu mai am loc în frigider, de trebuie să o scot afară, aia Mai cred că o să o puneți în arunc. congelator, că ea mai stă la congelator. Dar nu mai am în congelator, că acolo mi-am luat carne. Mi-am umplut congelatorul de carne. V-ați făcut provizii serioase. Da, am făcut provizii acolo, că nu mai știu, nici nu știu ce am în casă, dacă mă credeți. Doamne, fie că, da, nici și rușine să mai vină cineva la mine, că când vede ce am aici să sparie. Deci stau, păcat că n-am cameră să vă dau, să vedeți numai cum stă aici. O să vă salvez numărul dacă o să am nevoie cu mare drag. No, Promit, nici nu o să mă duc la, nu-ți prefer să mă la mal. Stau în bucătărie cu jumătate de palet de zahăr, gândiți-vă, cum trăiesc eu acum. Da, deci... Din mâncare. Am dat pe un domn, o să că fac mișto de dumnealui. Am zis, bă, omule, nu fac mișto, bă, tu faci mișto. Nu fac mișto, măi, chiar așa e, să dau camera să vezi câtă făină am și cât ulei și zahăr am în casă. Vă cred, dar nu, îmi pare rău. Deci chiar... Eu vă memorez dacă ați aud cineva, vă promit că nu... Cu mare drag o să-i dau număr. No, cam atât și cu video ăsta, sper că v-a plăcut. Lăsați acolo în comentarii dacă vreți să mai fac clipuri de genul. Aș vrea să transmit un mesaj pe video ăsta. Să nu se mai tăspare oamenii atâta să-și cumpere atâtea provizii, bă, că este mâncare pentru toată lumea, mă, că eu am observat că românii mai tare se tem de foame decât de coronavirusul ăsta. Bine, măi, eu am fost Fio și ne vedem, cu siguranță ne vedem data viitoare cu un nou clip. Așa că nu uitați să dați un like, un subscribe și un share acolo. Ca să fie mai mulți din ele aici pe canalul ăsta, să-l facem mai tare canalul ăsta!